Vremea în județul Gorj se pare că și în această perioadă va fi instabilă. De asemenea, soarele își va face apariția foarte puțin. În municipiul Târgu Jiu, la noapte, vor fi averse izolate, iar minima va coborî până la 8 grade. Marți, precipitațiile vor lua o pauză și soarele își va face simțită prezența cu o maximă de 17 grade. În Motru, în această seară, minima va fi de 9 grade, iar ploile vor fi ușoare. Mâine însă cerul va fi însorit, iar maxima va atinge 17 grade. În Bumbejiu, mâine precipitațiile vor atinge cantitatea de 5 litri pe metru pătrat. Maxima zilei va atinge 17 grade, iar minima serii va fi de 8 grade. În Novaci, la noapte, minimele vor fi de 9 grade, iar șansele de precipitații vor fi de 55%. Marți, soarele va apărea și aici, iar maxima zilei va fi de 16 grade. În Rovinari se vor resimți precipitații în cursul nopții. Însă mâine cerul va fi predominant noros, cu o maximă de 17 grade și adieri ușoare de vânt.